Ce avea la Priștinu? Nu va fi dat în judecată. Hala, am făcut de mergi scăpate prin altul. De aceea vreau să spun asta. Ce-o facea, mă, scăpil? Credința ta te va scăpa. Ce-o facea, mă, de tu trai? Credința ta îți va da viață. Te n-apene să ageste hara. Să nu spui azi sau mâine. Palamură fapte și mai sunt scăpii mei. După faptele mele nu mai sunt scăpat. O del trădătă că și aveți. Dumnezeu a trimis pe Fiul Său. Te șai aveți să agesti scăpii mei? Ca să fie astăzi scăpat tu. Te șai am de tu tot trăie veșnu. Să fie în tine viața lui Pe Dumnezeu. n-aptul mei gădona de Hristos. Vă spune numele Domnului. Sau cărdan. Ce ați făcut? N-am mai cât. Nu mai faceți. Numai Jean Drept, domnule Devlescu. Mergeți înainte pe drumul lui Dumnezeu. Codel camentul meu cădea Hasan. Că Dumnezeu vă vrea și sunteți. Codel prin casei orba. Că dacă ce muleata sfătușul. Că Dumnezeu spune că dacă n-ați murit căprușe, N-ați scăpii mei. nu am fost scăpat.